Bună ziua și bine v-am regăsit în această etalare. Vom vedea dacă persoana voastră de interes va reveni în viața voastră sau nu. Da? Întâi vom amesteca foarte bine pachetul de cărți pentru a ne asigura că nu rămâne energia altor persoane. Da? Dacă doriți o etalare personală, găsiți toate detaliile în descriere. De regulă, etalările personale le fac cu pachetele Rider-Waite tradiționale, așa că de data asta voi folosi unul din aceste pachete pe care le folosesc în etalările personale. De aceea și insist un pic mai mult pe amestecatura asta. Și să vedem care este energia persoanei voastre. Judecata. Pare că persoana voastră este într-un moment în care trebuie să se gândească foarte bine ce are de gând să facă pe mai departe, pentru că se simte ca și cum anumite căi prin care această persoană v-a abordat, a venit în viața voastră, s-a comportat și a menținut această conexiune, nu mai funcționează și există o teamă că aici lucrurile s-ar putea termina definitiv mai devreme. Nu cred că această persoană a luat o decizie concretă dacă să vină momentan și cum să vină, dar important ce trebuie să știți și este cel mai important aici, este faptul că această persoană, unul la mână, nu a luat decizia finală, doi la mână, se gândește la reînvierea acestei conexiuni, la reluarea acestei conexiuni și are de gând să o facă într-un stil mare. De regulă, când apare judecata, este și vorba de niște semne. Știți cum este, de exemplu, în Biblie sunt anumite semne înainte de Apocalipsă și noi avem aici această scenă apocaliptică. Această persoană va da niște semne, vor fi anumite schimbări, inclusiv probabil în modul în care se îmbracă, pe rețelele de socializare sau în ceea ce postează. Va fi ceva diferit față de ceea ce face de obicei. Se va vedea estetic, vor vedea semne vizibile că această persoană este pe cale să schimbe ceva. De exemplu, cum este la femei, dacă vă uitați pentru o femeie, e posibil să schimbe culoarea la păr și să își taie părul în alt fel sau e posibil să adopte un alt stil vestimentar cu totul sau dacă e o persoană care de regulă tot poartă negru, începe să poarte haine foarte colorate, lucruri de această natură. Și sunt diferențe foarte mari pe care voi le sesizați și cumva voi nu ați fi crezut niciodată că această persoană se va schimba așa brusc în acest sens, în sens estetic, în sens vizibil. Este o schimbare estetică ce se vede. De aceea cred că această persoană cumva, chiar înainte să vină la voi, își va schimba și poza de profil sau ceea ce postează de regulă pe profil, tipul de melodii postate, lucruri de natura asta. Care este energia voastră? 6 de spade. Voi sunteți într-o energie în care vă gândiți, are sens să mai stau aici, nu are sens să mai stau aici, cred că aștept de cam mult timp, cred că ar fi cel mai bine pentru mine să mă îndepărtez. Cam asta este energia voastră. Nu pot să neg faptul că în viața unora dintre voi, da, nu în viața tuturor, dar în viața unora dintre voi deja există o persoană cu care voi vă gândiți că puteți merge înainte în viața voastră. Este ca și cum voi simțiți că așteptați și așteptați degeaba și atunci de ce ar trebui voi să așteptați degeaba când vedeți că această persoană nu mai apare și pe bună dreptate, adică nu este ca și cum este ceva neregulă cu modul ăsta de a gândi. Nu puteți să așteptați o viață întreagă o persoană care nu are intenția de a se face văzută, de a face niște pași concreți. Numai că persoana voastră aici se pare că are de gând să facă acești pași și aș vrea să spun că aici în special avem de a face cu zodii de aer, gemeni, vărsător, pești și un pic de atenție pentru că se simte ca și cum avem culoarea galbenă ca fiind foarte importantă. Și albastru, dar albastru nu chiar atât de mult. Mie mi-atrage atenția galbenul mai mult decât orice. Nu știu. Nu știu ce vrea să fie galben, dar ceva e galben. Așa. Poate să fie asociată totodată și cu chakra plexului solar, deci aici este posibil ca această persoană totodată să-și reconstruiască stima de sine și să înceapă să se raporteze la sine într-un mod mai respectuos, mai atent, mai sănătos,
mai presus decât orice și această persoană, de exemplu, nu începe să-și mai spună tot felul de lucruri, începe să aibă un anumit vocabular, începe să se înconjoare de cu totul alte persoane cu care se simte mai bine și care o fac să se simtă mai apreciată. Deci este o persoană, cea cu care aveți voi de-a face, care trece printr-o transformare și această transformare cumva se petrece brusc pentru voi, dar natural pentru ea, pentru că e natural că persoana asta își schimbă persoanele de care este înconjurată, schimbă prietenii, schimbă locul în care este. Pentru unii dintre voi poate să fie vorba și de o mutare a acestei persoane care este dispusă să o facă să fie mai aproape de voi, pentru cei pentru care este o distanță, scuze, așa, dar această persoană este dispusă să facă multe schimbări. Și deja a început să facă niște schimbări pentru voi, nu cred că vă sunt vizibile, nu cred că sunt clare, încă o să fie foarte vizibile destul de curând. Nu cred că ar trebui să dureze până la mijlocul lunii noiembrie ca aceste lucruri să fie vizibile, dar da, eu zic că deja în luna noiembrie vor fi foarte multe schimbări vizibile sau persoana asta vă va anunța direct ce schimbări are de gând să facă pentru ca această conexiune cu voi să se întâmple efectiv. Aici este posibil să fie o diferență foarte mare de stiluri de viață, de moduri în care această persoană a crezut că își va duce viața, dar cumva a ajuns la concluzia că e mai interesant cu voi alături și atunci are de gând să facă tot ce poate să vă țină în viața sa. Vreau să văd trecut, prezent și viitor cu această persoană. Trecut, 10 de spade, prezent, vale de bâte și viitor, steaua. Păi, în primul rând, 10 de spade se vede foarte clar că aici a fost destul de multă suferință, dar nu cred că a fost suferință doar de partea voastră în momentul în care a existat o separare de această persoană. Cred că suferința a fost de ambele părți. Partea bună este că în energia prezentului este vale de bâte. Deci, încă o dată, eu nu cred că durează foarte mult până această persoană vă transmite un mesaj. Dacă voi nu comunicați încă, vă puteți aștepta din acest moment, dintr-un moment în altul, să vă contacteze această persoană. Cel târziu aș vedea la jumătatea lunii noiembrie, pentru că tocmai văd energie rapidă. Nu ar trebui să fie ceva care să dureze foarte mult. Poate să fie, dacă voi, de exemplu, sunteți blocați sau lucruri de această natură, atunci această persoană efectiv să vină de pe un cont fals sau să vă sune direct pe telefon sau să folosească o altă cartelă sau lucruri de natura asta. Dar această persoană, indiferent de impedimentele pe care voi le vedeți în a vă contacta această persoană, nu știu ce face, nu știu cum face, pune mâna pe un telefon, nu se știe dacă e a lui sau nu, dar efectiv pune mâna pe un telefon și efectiv vă contactează. Nu cred că această persoană se va lăsa, nu știu, împiedicată de scuze. Nu cred că persoana asta se va lăsa efectiv împiedicată de gânduri negative, pentru că cu 10 de spade, da, această persoană are o temere de faptul că voi ați putea să refuzați sau să nu mai fiți atât de interesați sau efectiv să nu mai vreți această conexiune. Dar cu toate astea, această persoană vede că are doar două variante. Ori vă contactează și e posibil să acceptați, e posibil să refuzați, dar este acea șansă de 50% că voi totuși să acceptați, sau refuză să facă un pas, așteaptă să treacă timpul, voi vă găsiți pe altcineva, vă căsătoriți cu altcineva, vă faceți viața cu altcineva, uitați cu totul de această persoană la sigur și rămâne această persoană toată viața frustrată. Deci nu prea are variante, nu prea are ce să mai aștepte, nu prea are după ce să se ascundă, ce motiv să-și găsească să nu facă pași înspre voi, pentru că nu vrea să riște să vă piardă pentru totdeauna. Ideea este în felul următor, că pe energia viitorului noi avem steaua, ceea ce ne arată odată că încă este vorba de energie de social media și ne mai arată faptul că aici se va produce o vindecare foarte profundă și puternică între voi și această persoană. Dacă voi n-ați avut o relație oficială, o relație de care să știe lumea, va deveni o relație oficială. Dar trebuie să știți foarte clar că va fi nevoie ca și voi și această persoană să reușiți să ajungeți la un grad de vulnerabilitate spre care și până acum s-a încercat, dar niciodată nu s-a reușit. Cel puțin de partea voastră văd că a venit mai des acea încercare
de a atinge un grad de vulnerabilitate în această conexiune. Această persoană nu prea a dat semne așa cum ați fi sperat sau v-ați așteptat voi, dar iată că acum vine această persoană și este dispusă și ea să se lase deschisă, să fie sinceră, să spună foarte clar, uite, eu asta simt, asta vreau, hai să ne îndreptăm în direcția asta, hai să încercăm să vedem dacă putem face ceva, hai să facem să fie bine, atât pentru mine cât și pentru tine și pentru conexiunea noastră. Și nu cred că această persoană este dispusă să mai aștepte foarte mult timp până face acest pas. Bun. Vreau să știu care sunt intențiile sale față de voi acum, în afară de asta, pentru că mai pot fi lucruri care sunt importante de știut aici. Uitați ce frumos! Cu faetonul v-am spus, pentru unii dintre voi poate să fie vorba de o mutare sau să vină această persoană la voi să vă viziteze sau ceva de această natură, dar persoana asta nici distanța nu e dispusă să o lase să intervină în această conexiune. Pentru cei pentru care considerați că nu este sub nicio formă posibil ca această persoană să vină direct la voi, atunci poate să fie vorba că această persoană poate să vă propună să vă întâlniți oriundeva mai aproape, ori efectiv să propună să vină ea sau, în cel mai rău caz, să zică hai să discutăm și după, dacă ajungem la un consens, hai să ne mutăm împreună. Iarăși, sunt pași măreți, sunt pași mari, sunt lucruri pe care această persoană vrea să le schimbe, vrea să le schimbe rapid, dar totodată vrea să facă și pașii corecți. Nu este ca și cum această persoană vrea să fie luată de fraieră, probabil asta este... Dacă vă întrebați ce temere are această persoană, pur și simplu această persoană se teme să fie luată de fraieră și folosită. Și o temere cumva firească, dar trebuie totodată să știți că această persoană, chiar dacă are aceste temeri, chiar dacă își pune problema cu ce va fi dacă nu mă mai vrea, dacă nu știu ce, dacă nu știu cum, această persoană este dispusă să treacă peste aceste temeri, doar ca să se știe iarăși alături de voi și că lucrurile vor funcționa mai repede. Aceste temeri nu dispar pur și simplu, ele încă sunt în mintea acestei persoane, dar pur și simplu nu ține cont de ele când vine vorba de a acționa, pentru că se gândește, ok, deja a trecut destul de mult timp, deja este posibil să intervină foarte multe lucruri asupra cărora eu nu am control și nici măcar nu sunt conștient de ceea ce se întâmplă în afara ariei mele vizuale. Deci da, dacă pe voi vă abordează o altă persoană, această persoană nu prea are de unde să știe dacă voi nu postați sau nu puneți nimic și nu îi spuneți direct. Deci această persoană e conștientă că dacă vrea să vă aibă pe voi în viața sa, trebuie să facă ceva concret, dar nu poate, oare, dacă, mâine, poimâine, răspoimâine, peste 5 ani de acum încolo, nu, face acum, face curând, face pași. Atenție în special în jurul datei de 6-7 noiembrie pentru unii dintre voi, pentru că este posibil ca exact în acea perioadă să fie o discuție decisivă în legătură cu viitorul acestei conexiuni. Desigur, decizia este a voastră dacă vreți să continuați cu această persoană sau nu, dar pentru mulți dintre voi decizia va fi luată în acele zile. Ce trebuie să mai știți în legătură cu această persoană? Magicianul, Împăratul, Marele Preot. Deja avem 3 arcane majore. Această persoană ați manifestat-o. Încă o dată, ați manifestat-o voi. Aici cred că este o conexiune care are ceva istorie. Nu este ca și cum a fost o lună sau 2 și gata. Aici este posibil ca pentru unii dintre voi, mai bine zis pentru majoritatea dintre voi, să fie o conexiune care durează de ani și această persoană consideră că este momentul să ducă această conexiune la un alt nivel. Atât Împăratul cât și Marele Preot sugerează o intenție a sa de a se dedica, de a fi bărbatul, soțul în această ecuație. Această persoană poate că nu vine direct cu inelul pentru toată lumea. Vor fi și persoane, câteva, pentru care va veni direct cu inelul această persoană, dar chiar dacă nu vine direct cu inelul, această persoană vine și vă spune clar, bă, ok, am ajuns în punctul ăsta, am trecut prin atâtea chestii, hai să facem lucrurile cum trebuie, hai să continuăm împreună, hai să ne facem viața în același sens, să mergem în aceeași direcție și pentru că eu cu tine vreau să continui, pentru că eu cu tine vreau să rămân. Cam ăsta va fi dialogul persoanei în momentul în care veți avea această discuție. Deci intențiile sale vor fi foarte clare, foarte evidente. Această persoană va pune pe tavă tot ceea ce își dorește în legătură cu voi. Nu o să fie extrem de siropos,
pentru că nu cred că această persoană este extrem de stiropoasă în general, cred că este o persoană care, da, poate să fie foarte, nu știu, afectuoasă și să-și arate atenția și grija și sentimentele, dar o face altfel decât prin vorbe stiropoase. De exemplu, poate să fie o persoană care are limbajul de iubire de atingere sau de oferire de cadouri sau lucruri de natura asta, astfel încât persoana asta nu prea spune sentimentele, dar există moduri specifice prin care această persoană demonstrează faptul că într-un fel sau altul are grija voastră. Nu știu exact să spun pentru fiecare persoană cum va fi, dar nu doar că prin lucrurile astea va fi și mai evident decât până acum, dar acum această persoană vine și verbal și vă confirmă faptul că are sentimente, faptul că dorește un viitor alături de voi, faptul că este foarte serioasă această persoană în legătură cu voi și că vă vrea acolo în viața sa și să aveți un viitor împreună. Dar, mai este un dar, nu cred că pentru toată lumea poate să fie vorba de copii, nu știu de ce, nu știu dacă e din cauza vârstei, nu știu dacă e vorba de niște convingeri sau dacă este doar de o problemă de sănătate care împiedică acest lucru să se întâmple, dar cel puțin în acest moment nu văd vorbindu-se de copii, aici mi se pare mai degrabă că se vorbește, ok, sunt eu, ești tu, hai să creăm ceva frumos împreună și să vedem mai departe ce va fi. Cam asta este ceva frumos și oficial, da, pentru cei care vor o conexiune oficială și această persoană nu a dat semne până acum, pentru că, da. Dar cam asta este ceea ce am eu să vă spun. Sper că vă este utilă etalarea și vă mulțumesc că ați ales să urmăriți această etalare și dacă rezonați, dacă simțiți să faceți o etalare personală cu mine, atunci găsiți toate detaliile în descriere și la baza pachetului, desigur că avem un as de copie, că nu putea fi altfel, așa. Dar, da, o zi minunată vă doresc. La revedere!